decretul privind promulgarea Constituției Republicii Moldova. 29 iulie 1994, Parlamentul de la Chișinău adoptă Constituția Republicii Moldova. Din 94 și până astăzi, legea supremă a țării a fost supusă mai multor modificări, dar una dintre cele mai importante s-a produs la 25 iulie 2003. Atunci, UTA Găgăuzia a obținut garanții constituționale. În anul 2001, Chișinăul a transmis Comisiei de la Veneția o inițiativă care viza competențele autonomiei într-un nou proiect al Constituției Republicii Moldova. În martie 2002, un grup de raportori, după o serie de consultări la Chișinău și la Comrat, s-au pronunțat pentru introducerea în Constituție a prevederilor legii privind statutul găgăuzerii. 25 iulie 2003, Parlamentul Republicii Moldova a adoptat cu 76 de voturi completarea legii supreme a țării. Astfel, potrivit articolului 111 din Constituție, Găgăuzia este o unitate teritorială autonomă cu un statut special care, fiind o formă de autodeterminare a găgăuzilor, este parte integrantă și inalienabilă a Republicii Moldova. Pe teritoriul Unității Teritoriale Autonome Găgăuzia sunt garantate toate drepturile și libertățile prevăzute de Constituția și legislația Republicii Moldova. În Unitatea Teritorială Autonomă Găgăuzia activează organe reprezentative și executive potrivit legii. Pământul, solul, apele, regnul vegetal și cel animal, alte resurse naturale aflate pe teritoriul Unității Teritoriale Autonome Găgăuzia sunt proprietatea poporului Republicii Moldova și constituie totodată baza economică a Găgăuziei. Bugetul Unității Teritoriale Autonome Găgăuzia se formează în conformitate cu normele stabilite în legislația care reglementează finanțele publice și regulile bugetar-fiscale, contribuind la autonomia financiară a regiunii. Парламент принял основные положения этого закона как конституционные положения, что, на мой взгляд, явилось очень важным решением с точки зрения укрепления стабильности и безопасности на юге. Не только в автономии, но в целом в государстве. Legea organică ce reglementează statutul special al Unității Teritoriale Autonome Găgăuzia poate fi modificată cu votul a 3/5 din numărul deputaților aleși în Parlament, adică de cel puțin 61 de voturi. Proiectul de modificare a legii, ca și toate proiectele de legi care vizează UTA Găgăuzia, se va consulta prealabil cu adunarea populară. Iar în cazul schimbării statutului Republicii Moldova ca stat independent, poporul Găgăuziei are dreptul la autodeterminare externă. O garanție destul de înaltă le s-a oferit. Nu le s-a oferit 2/3 ca normă constituțională, dar le s-a oferit 3/5 ca o normă specială constituțională pentru garantarea drepturilor. Și noi observăm că legea asta de atunci până acum nu a fost modificată.